even get to cross. Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft. Astăzi o să jucăm creativ pe serverul play.românia. Hai să luăm și niște cărți. Ar de unde pică, mă rog, nu contează. Și haideți să căutăm și noi un plot. Vară pe auto. Ok, și acesta este plotul nostru. Să acoperim. Și am decis să facem și noi o casă. Să luăm și noi iron. Ok, iron block. Și am zis să facem o casă modernă. Deci aici o să facă garajul 1, 2, 3. Ok. După cum v-am zis în videoul anterior, după acest videoclip o să fac un videoclip în care vă prezint Xbox-ul și alte chestii. Așa, îl punem aici. Ok, și am făcut garajul. Aici cred că o să punem intrarea în garaj, să vă zic așa. O să punem, să vedem, nu știu, chiar nu știu. Nu știu ce să punem. Asta, haideți să o punem pe jos. Să zicem că este asfaltul. Dacă vă plac episoadele de genul ăsta cu creativ și alte chestii din astea, să-mi spuneți în comentarii ca să știu dacă mai fac. Chiar dacă am 5 abonați. La acest videoclip sper să strângem și noi 5 like-uri. Ok, și ăsta e garajul. Nu mi-a ieșit foarte bine. Nu sunt eu foarte priceput. Și acum haideți să facem începutul casei. Acum doar o să o conturez puțin. Mai ne lungim puțin.
Hai că mai avem loc. Aici o să lăsăm un mic spațiu. Stați puțin. Și m-am gândit să facem o piscină care cred că va fi asta, nu știu. Și vreau să vă zic când o să fac și eu vreo, nu știu, 10 abonați. O să încep să fac live stream de 2 ore, una, nu știu, cât vreți. Dar până atunci o să fac videoclipuri normale. Și haideți aici să punem, să facem puțin mai adâncă de un bloc. Dacă vă întrebați, eu o să încep să fac promovări de la tot de la 10 abonați în sus. O să-mi facă și mie un prieten promovare. Dar nu știu exact când. O să vă las canalul în descriere. Și aici acoperim. Dacă vă întrebați cu ce filmez, eu filmez cu debut video. L-am primit cadou de la Videopad. Cu Videopad editez. Ca să pun intro astea. Ok, zic că e destul de bine până acum. Chiar dacă n-am făcut mai nimic. Luăm și noi water bucket. Și punem în fiecare margine. Ok. Și aici o să continuăm să facem casa. Această serie de creativ, eu nu o să mă joc nu o să mă joc aproape deloc pe creativ decât când filmez. Pentru că nu vreau să fac eu și zic așa, e mai interesant când filmez. Ok. Acum dar o să ridicăm puțin, o să facem interiorul sau... Aș vrea să mă lăsați și mie în descriere dacă se mai fac eventuri gen concurs de skin-uri și alte chestii din acestea. Ok, aici este destul de bine. Și m-am gândit când o să fie gata casa, aici o să fac un topogan. Ok. Hai să o mărim puțin. Stați mai bine să duc pe aici. Ok. O să mai înalți eu și în următorul episod vom face interiorul, o să înalți și o să pun un acoperiș. Și cam asta a fost ca acest episod, nu uitați să dați like, subscribe, ne vedem în următorul episod, pa!